Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Acum vreau să vedem care este relația dintre tine și o anumită persoană în acest moment, care este stadiul relației, ce gândiți unul față de celălalt, ce simțiți unul față de celălalt, ce este la baza manifestărilor fiecăruia, în prezent, în viitorul apropiat, dar și în viitorul puțin mai îndepărtat, din momentul în care tu vezi această citire. Dacă n-ai pe nimeni în minte, poți să lași pur și simplu tarotul să transmită mesaje. Hai să vedem ce e cu omul ăsta, da? Cum decurge relația asta voastră. Ia să vedem. Vă aștept și pe Destiny, platforma pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Aveți link în primul comentariu, puteți să instalați gratuit aplicația. Bun, hai să vedem. La baza pachetului avem așa, 2 de monede, 5 de bâte, luna. Multă agitație și multă dualitate pe care o văd eu aici. Cineva care a ascuns ceva la o vreme de seară. Cineva a făcut ceva la o vreme de seară, nu vrea să spună. Poate să fie și cineva care preferă întâlnirile nocturne sau o persoană care preferă întâlnirile, cum să zic eu, în secret. Da? Totuși, văd aici o instabilitate foarte mare în plan relațional. Aici e posibil să se fie ascuns ceva. Fie tu ai ascuns ceva de partener, fie partenerul ăsta de tine, dar la bază oricum avem un 5 de bâte, ceea ce înseamnă o perioadă de luptă, de gelozie. Poate să fie vorba și despre o perioadă în care tu, nu știu, ai tot felul de discuții în contradictoriu cu omul ăsta. Persoana asta, de asemenea, poate să fie ușor mai agitată. Între voi avem 7 de monede, da? Unul dintre voi e foarte concentrat aici în plan financiar. Poate să fie și o perioadă în care se urmează anumite semne. E ca și cum lucrurile aici funcționează nu că lent, extrem de lent, cu viteza melcului. Foarte lent funcționează. Poate să fie și o relație bazată pe partea financiară, dar poate să fie și o relație aici bazată pe ceva ce s-a întâmplat în trecut. Da? E o relație în care există o așteptare mai mare din ce văd eu și acum e puțin mai complicat, da? Cu așteptarea asta mai mare. La baza manifestărilor tale, 9 de spade, da, nu știu, parcă ești foarte stresat sau stresată, da? Fie încerci să faci în așa fel încât să nu-i lipsească nimic partenerului, fie simți că partenerul te stresează. Aici poate ești și într-o perioadă ușor mai stresantă din fire, e posibil și asta, dar ce mai văd eu, e posibil aici să fii într-o perioadă ușor de schimbare în viața ta. Cealaltă persoană, 3 de cupe. Păi omul ăsta are chef de distracție. Da? Omul ăsta, nu știu, caută distracție. Poate merge în tot felul de localuri, se distrează, se simte bine, dar poate să fie și un personaj căruia îi place așa să trăiască din floare în floare. E un personaj care, nu știu, parcă are chef să se distreze, să se simtă bine. În inima ta, steaua, o conexiune cu un vărsător. Se pare că tu aici ai planuri pe termen lung, da? Tu simți aici că îți dorești o relație pe termen lung, ceva care să dureze, ceva care să fie stabil, serios. Mai văd aici și foarte multă dorința ta, da, de a afla un adevăr. Poate să fie și un moment în care îți dai seama că tu îți dorești altceva, persoana asta poate nu poate să ofere. Cealaltă persoană, 3 de spade. Deci, uite, omul ăsta se simte trădat, se simte mințit, se simte abandonat, simte că parcă i-ai pus așa un cuțit în spate. În mintea ta, regina de bâte. O conexiune aici cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. În mintea ta, văd aici că fie toată povestea asta, stresul ăsta, da, dorința asta se datorează unei rivale, da? Deci poate partenerul, știu eu, mai are pe cineva, se mai uită prin alte direcții, dar în alte cazuri văd aici că ai o foarte mare încredere în tine și știi foarte bine ce-ți dorești, știi foarte bine încotro să te îndrepți, știi foarte bine încotro, da, să-ți pui energia.
Poate să fie și o perioadă a vieții tale în care pur și simplu îți dorești să te și distrezi, să te și relaxezi. Cealaltă persoană, 7 de bâte. Aici, uite, omul ăsta parcă ar vrea să vină către tine. Omul ăsta se gândește că e nedrept, e o persoană care are foarte mult curaj, își susține punctul de vedere, de ca și cum persoana asta e rănită în sufletul său și parcă nu mai vede un nou început, parcă nu mai vede ceva stabil. Poate omul ăsta a mai avut o dezamăgire, poate tot în dragoste, acum ceva timp și acum e teamă. Pentru alții, în schimb, ce văd eu aici, un personaj foarte dual. Da? E un personaj pe care nu te poți baza. Omul ăsta una simte, alta face. E într-o perioadă în care pur și simplu are chef doar să se distreze, parcă vrea doar drame. În curând, cavalerul de spade, o ceartă. Sau o discuție mai dură, mai rece, clarificatoare cu acest cavaler de spade. O discuție cumva de la minte la minte, da? Pentru unii poate să însemne și o întâlnire fulger. Ia să vedem la baza manifestărilor tale. 2 de bâte. Uite, aici tu te pregătești pentru ceva în viitorul apropiat. Fie te pregătești pentru o petrecere, fie te pregătești aici pentru o călătorie. Poate să fie și un moment în care ești într-o așteptare, da? Și ai de luat o hotărâre. Cealaltă persoană, 2 de monede, e ca și cum persoana asta în viitor sau în viitorul foarte apropiat se bagă așa în sufletul tău. Omul ăsta e foarte dual aici în viitorul apropiat, da? Va fi nevoit să se împartă într-un mod egal între 2 persoane, între loc de muncă și viață privată, între prieteni și familie, nu știu, între 2 lucruri diferite. În inima ta, roata destinului. Ei, în inima ta e ca și cum zici, uite, risc și fac lucrul ăsta, risc și vin către persoana asta, risc și acționez în direcția respectivă. Da? Poate să fie și asta în inima ta. În curând, ce mai văd aici e că e posibil să lași totul așa la voia întâmplării. Să zici, uite, dacă e să fim împreună, o să fim, dacă nu, nu. Dar ce mai simt eu aici că ești într-un moment în care e ca și cum se întoarce roata. Cealaltă persoană, împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Omul ăsta aici e posibil să fie foarte mult influențat, fie de ideea de stabilitate, de grijă. E ca și cum omul ăsta are nevoie de o mamă aici, nu neapărat de o iubită, de o logodnică, de o soție. Pentru unii, pentru alții, în schimb, văd că acest om te poartă foarte mult în suflet, da, în viitorul apropiat. Mai poate să fie și că această femeie ar putea avea un rol important în toată această poveste. În mintea ta, nebunul, wow, aici tu te vei gândi foarte serios să te revolți, să o iei de la zero. Poate să fie și faptul că în viitorul foarte apropiat vei spune lucrurilor pe nume, te vei revolta, vei dori libertate, vei dori dreptate, adevăr. Și te vei gândi aici foarte serios, repet, la un nou început. E ca și cum te distanțezi total de omul ăsta și zici, gata, eu am altă viață. Toate astea pot porni pentru tine de la o schimbare în plan personal, ceva ce tu îți dorești foarte mult. Cealaltă persoană, 6 de bâte. Persoana asta, uite, poate să te invite aici la o plimbare, la o petrecere. Poate persoana aceasta se gândește să vină către tine, să se apropie de tine. Posibil de asemenea ca această persoană să-și dorească aici foarte mult să te cunoască mai bine. Dacă e și o relație la începuturile ei. Deși, nu știu, parcă sunteți în 2 părți diferite. Vreau să clarificăm puțin povestea asta de aici. Cu acest cavaler de spade. Avem așa, inamicul, da? Și ghinionul. Poate să fie și un adevăr pe care îl afli. Sau ceva ce omul ăsta află. Avem boală și hoțul. Cineva care fuge deodată, cineva care pleacă deodată. Poate e vorba și de o ceartă sau de o problemă, repet, poate chiar de sănătate a cuiva. Avem moartea și speranța. Uite, pentru tine în curând e ca și cum moare orice speranță. Da?
Da. O problemă aici legată de ideea de stabilitate, de casă, familie. Femeia și pierderea avem aici și întâlnirea. Deci omul ăsta e ca și cum e dispus aici să se întâlnească cu tine sau cumva e pregătit să facă orice doar să te vadă. Întreba ce-i cu dualitatea asta. Avem dragoste și copil. Posibil ca acest om să întâlnească pe altcineva sau să joace la două capete. Da? E ca și cum se comportă ca un copil. Pentru omul ăsta poate să fie și o dragoste ca la adolescență. Da. În viitor, asul de bâte. Avem aici. Da? Deci o flacără care se aprinde în relație, o speranță care se îndeplinește, un nou mod de a acționa. Poate să fie vorba și despre startul unei perioade aici, în care încercați să refaceți relația sau să acționați într-un mod nou. Pentru tine, 4 de bâte, ia uite, e ca și cum te căsătorești aici. Deci lucrurile iau o cu totul și cu totul altă întorsătură. 4 de bâte la baza manifestărilor tale poate să însemne și faptul că în viitor aici te simți împlinit, mulțumit. Ți-am zis, e ca o petrecere, e ca o nuntă. Cealaltă persoană, 4 de spade, ia uite, și omul ăsta e liniștit. Adică și cum petreceți ceva, sărbătoriți ceva. În inima ta, 9 de monede, uite cât de multă împlinire ai, cât de multă fericire. 9 de monede înseamnă și un moment în care ești sigur pe tine, știi bine ce-ți dorești. Valetul de cupe, uite, omul ăsta vine către tine cu o ofertă, cu o propunere. Pentru unii eu simt că e vorba de o persoană nouă care apare. Da? Cineva care vine cu o propunere sau cu o invitație. Posibil ca omul ăsta în viitor să te invite undeva, uite, e ca și cum îți aduce cafeaua, îți aduce totul pe tavă, e în stare de orice pentru tine. În mintea ta, pajul de spade. Totuși aici tu nu vei avea încredere totală. Eu văd că vei fi foarte curios sau foarte curioasă. Dar, repet, în unele cazuri eu simt aici că e vorba de o persoană nouă. Ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Deci și omul ăsta, uite, în întâlnirea asta, da, poate avea în minte tot așa, să studieze, să exploreze, să caute mai multe lucruri în legătură cu tine. Dar și tu aici vei fi mult mai curios sau curioasă să vezi ceva în legătură cu acest om. E ca și cum te-ai uita prin lucrurile lui. Dar aici ce văd eu e că această persoană e într-o cu totul și cu totul altă energie, repet. De asta zic eu că în unele cazuri este vorba despre o persoană cu totul și cu totul nouă care apare. Pentru că energia omului de la început nu are nicio legătură cu energia din final. Deci în final e o relație perfectă. Vreau să văd în curând, da? Ce o să fie, pentru că aici e clar că ceva se va întâmpla, da? Avem văduva și admirația. Poate e vorba de o femeie mai matură care ar putea avea un rol important în această situație. Dar ce mai văd eu aici, avem un bărbat brunet, o femeie brunetă și un risc foarte mare. Sau ceva nou. Ia să vedem în viitor. Avem o discuție în contradictoriu, un stres și o căsătorie. Deci o decizie mare aici, legată de ideea de căsătorie, de stabilitate. O așteptare și surpriză. E ca și cum ceva se mișcă aici pe repede înainte. Ceva se întâmplă foarte rapid. Ia să vedem pentru tine. Uite, un cadou. Și primești un cadou de la univers, de la omul ăsta, cu toate că pentru cei mai mulți dintre voi, ia uite, cu dulcegării, cu vorbe dulci, vorbe frumoase, declarații de dragoste. Eu de asta zic că parcă sunteți aici și parcă e altă persoană. Femeie brunetă, sfatică și cum omul ăsta vine, îți cere sfaturi, în final, e lângă tine. Foarte interesant. Avem împăcare. Vreau
să văd dacă e vorba de o împăcare cu persoana asta sau e vorba de cineva nou. Nu e împăcare cu persoana asta. Deci cu persoana asta mie mi-apare sfârșitul. Și vedem, cineva nou, da. Și mi-apare un bărbat nou, avem un bărbat brunet și o casă la țară. Sau un bărbat care locuiește într-un loc mai retras. Avem gânduri și o femeie blondă. Eu cred aici că pentru unii lucrurile sunt destul de încurcate. Ia să vedem. Da, deci acum cred că se explică niște lucruri, atenție. Deci acum cred că se explică tot. Avem un fulger, da, care spune o schimbare bruscă, o veste șocantă, o surpriză, o epifanie, o transformare, prima dată. Cineva care te place, cineva care vrea să vă întâlniți, mai avem aici. Și avem că nu e suficient, o persoană frustrată în relație. E ca și cum tu îi închizi drumul persoanei astea. E ca și cum vrea să vină către tine, dar tu spui nu. Nu mai vreau, nu în condițiile astea. Și atunci de acolo totul se schimbă radical, la 180 de grade. Mai vreau o carte. Ce zici? Deci e ciudat, dar o să mai iau clarificat să vedem de unde și până unde se schimbă energia la 180 de grade. Pentru că aici mi-a ieșit așa. Verghete, da, inel de logodnă, uniune, căsătorie, suflet pereche, o iubire eternă. Și apoi avem cineva care e interesat să vorbiți mai mult, cineva care dă mesaje, apeluri telefonice. Și ca și cum, uite, te eliberezi dintr-o dependență, dintr-o situație toxică. Ia să vedem noi care e acel element care schimbă radical situația. O pagubă, o pierdere. O pagubă, o pierdere și o ceartă. Da, deci poate persoana asta are parte de o pagubă, de o ceartă, de o pierdere. Ce schimbă radical situația aici? Piedici, invitație și musafiri. Faptul că tu respingi această persoană, uite, faptul că respingi această persoană ar putea să-l determine sau să o determine să schimbe totul la 180 de grade. Pentru că avem aici, uite, o dragoste sinceră. Hai să vedem ce spune și oracolul ăsta. Și da, a ieșit și Uranus, ca să fie treaba bună, da? A ieșit planeta Uranus, schimbare, surpriză. Uranus vine cu surprize bruște. E ceva la care nu te aștepți, e ultimul lucru din lume la care te aștepți. Adică o schimbare bruscă. Avem zodia Rac, da? Casă, familie, sănătate și avem casa a șasea, muncă. Muncă și sănătate poate să fie. Da? Poate să fie vorba despre o problemă de sănătate a cuiva sau o problemă legată de muncă. Casa a 12. Eu cred că e vorba de o persoană undeva suspusă, care vine și schimbă lucrurile radical. Da? Sau poate e vorba de un bărbat care ia atitudine. Acum, dacă tu ești bărbat în relație, tu ești persoana care, dacă ia atitudine, schimbă totul, dar dacă ești femeie, văd aici un bărbat care ia atitudine, e o parte masculină. Și avem zodia Gemeni și casa a 12, introspecție. Da, poate omul ăsta e gata să spună lucrurilor pe nume.
Mercur, mesaje, nodul sud. Da? Poate să fie ceva din trecut care se clarifică. Dar pentru cei mai mulți dintre voi, eu cred că e vorba de altă persoană. Deci dacă e persoana asta, ce anume îl determină sau o determină să se schimbe atât de mult la 180 de grade? O furie. Poate chiar un sfat pe care îl primește de la cineva. Sau faptul că e conștient sau conștientă că te pierde. Asta ar putea să schimbe atitudinea. Și cumva să-și dorească o victorie. Să-și dorească să iasă victorios sau victorioasă. Da. Pentru alții mai simt aici că e ca și cum apare o persoană protectoare. E o persoană care vă poate ajuta foarte mult. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.